Acum am plăcerea să filmez într-un alt compartiment în care sunt găzduiții porumbeii domnului Dorin Mușeleanu din Tunari. Este vorba de un compartiment în care se află femeile de zbor, dacă nu greșesc, Dorin, da? Da. Ce numeric ai aici? Câte sunt? 48 de femeie. Și tinere și mai în vârstă, bătrâne? 2018, 19 și 20. Ah, deci ești femeile cu palmares, femeile cu mai multă experiență. Da, da. Super. Majoritatea ce categorie au zburat? Viteză de mifond și fond. Ce fond? Intestin general. Da. Am înțeles că în perioada următoare ai intenționat să te axezi mai mult pe porumbei de demifond fond, nu? Exact, da, da. Da. Tocmai asta este și motivul pentru care am achiziționat mai mulți porumbei de această categorie, da. Pentru această categorie. Culori preferate, văd că ai câteva exemplare aici pe roșu. Din punctul meu de vedere nu prea contează. Nu contează? Culoarea, nu contează culoarea, culoarea porumbelului. Așa. Cei pe roșu sunt frați toți, ca să zic așa. Frate și cu bălțata de acolo. Da. Pe ce sucio sunt, ca și origine? Toatele este bălțată de la matcă pe care vi l-am arătat. Aha. Care este de la domnul Florea. Da, da. Consanvin pe Canibal. Iar mama este de la domnul Petrico Cocoș și Robert Mușat. Este fică din 366 cu 311. Campionii. Da. Da, într-adevăr. Porumbei foarte cunoscuți. Cum îți plac ca și talii porumbei, Dorin? Medii. Ce talii preferi? Medii? Medii spre mici, ca să zic. Mici spre, da, medii. Da. Nu fac față porumbei de talie mare, la, cel puțin la mine. Și da, nici la București, din câte știu eu. Rar. Da. Au fost porumbei de talie mare care au făcut treaba. Le zbor la văduvie, nu? Da. Angajezi în același timp cu masculii? Da. Și dacă unul dintre parteneri, de exemplu, la un moment dat se pierde la o etapă de concurs, cum faci? Mai greu un pic pentru mine, pentru că trebuie să mă ocup de acel porumbel care a rămas singur. Da. Fie mascul, fie femeie. Da. Încerci să-i dai sau să-și caute perechea în continuare, ca să-l zbori? Da, încerc să-i dau o femeie care cel puțin arăta ca cea a avut el înainte. Aha. Da. Și ca și culoare. Le zbori etapă de etapă? Evident. Ai probleme cu recuperarea lor? Nu, recuperarea, nu am ceva? Nu, nicio problemă. Dacă ai probleme cu recuperarea, înseamnă că porumbei nu sunt sănătoși, da, din punct de vedere sănătos. Cam câți ani îi zbor, Dorin? Am porumbei și din 2017, cu care am rămas de când am venit aici și am avut un coteț extrem de mic. Și am vrut eu să mă joc de atunci, din primul an. Au rămas 3 porumbei de atunci, pe care îi zbor cu succes, că altfel nu, da, sunt, nu mai erau un coteț. Da. La viteză de mifond chiar au făcut treabă. Un frate de-al unui dintre ei a fost dat cadou unui prieten de aici, din Tunari. Și a avut, cred că, vreo 3 sau 4 locuri de 1, din 17.000, din 19.000, din, bun, 13.000. Super. Ce consider că primează cel mai mult în obținerea unor rezultate de top? Calitățile genetice ale familiei unui porumbel? Cum arată fizic? În primul rând, temperamentul, calitatea porumbei. Calitatea porumbei. Nu poți face performanță, din punctul meu de vedere, cu niște porumbei mediocri. Da. Atâta timp cât ai porumbei mediocri, aia va fi și valoarea crescătorului. Da. Mergi pe compensații fizice la perechile de matcă, când stabilești, de exemplu, perechile de matcă? Da. Sau te uiți mai mult, da, pe, da, pe origine? Da, pentru că, din punctul meu de vedere, nu poți face cal cu măgar. Îți plac porumbei care arată bine la mână? Evident. Trebuie să fie aproape de perfecțiune. Da. Nu avem toți porumbeii perfect, dar trebuie să fie cât mai, da, perfect. Aproape de adevăr. Ca să fie. Da. E adevărat că și concursurile șlefuiesc fizic un porumbel? Evident. Evident. Și elimin puii, de exemplu, dacă nu-ți plac de mici, cum sunt crescuți? Da. Da? Dar am înțeles că nu o faci tu personal. Nu o fac personal. Nu o mai fac personal. Nu o făceam personal până acum ceva timp. Dar de un an și ceva nu mai pot să fac. Chiar niște prieteni să te ajute, da, nu? Da, vin din fericire pentru mine, chiar niște prieteni. Îi pun într-un burdov și îl goresc imediat. Da. Super, arată foarte bine. La ce dată le pui la pereche? Păi, bănuiesc în funcție de data de începerea concursului. Evident, nu? Întotdeauna, dar nefiind atât de sigură data,
Nu pot să vă spun când o să-i pun la proiect, da. Pentru că nu se știe. Dar de regulă când știi data, cam cât timp înainte? O săptămână, două, trei, o lună? Cam trei săptămâni. Cam trei săptămâni, trei nu? Trei săptămâni, da. Urmărești să aibă un anumit, să crească de exemplu prima serie? Nu. Nu? Nu. Nu, doar pe ouă vor fi vădăviți de pe ouă. De pe ouă vor fi vădăviți, da. Nu? De unde pasiunea asta Columbo Filata? O moștenesc de la cineva din familie? De la nimeni. De la familie, nu a avut nimeni, nu. Am avut un vecin la bloc, la Medvedia, de unde sunt eu, care avea porumbei, concura și de acolo, eu acolo am văzut primul porumbei. Mi-a dat un porumbel când aveam vreo 5 ani. Mi-a făcut tata o cutiuță pe balcon și de acolo a început nebunia, nu? Nebunia, da. Aici în București bănesc că ai venit la facultate sau când, înainte de facultate? La facultate am venit. La facultate, nu? Și în paralel cu orele de curs, ai început să cauți columbofil, cred, este? Păi, norocul l-am avut pentru că fix vis-a-vis de căminul studențesc erau două blocuri, pe ambele blocuri, crescătorii de porumbei. Unde, în ce zona București de aia avut căminul? În Berceni. Ah, aproape de domnul Narcis Pavelescu. Ah, deci să înțeleg că Narcis a fost unul dintre primii tăi prieteni columbofil, nu? Știam de mult pe Narcis, dar mergeam destul de des în studenție la el. Super. Fiecare dintre ele va intra la pereche, da? Evident. Are mascul de pregătit. Sunt două, trei pe care mă gândesc să le mai să le opresc. Acum să vedem până la sfârșit dacă le opresc sau. Cuplurile la zburători le lași la liber sau ți le stabilești tot? Nu, le stabilesc. Le stabilești, nu? Sunt 3-4 cupluri deja care nu se vor schimba niciodată. Da. De exemplu, cum este femeia la gută de aici. Campioana, ne-o arăți și nouă? Da, ea este una dintre campioane care am... Prima, nu? Da. 140-79 din 2018 a fost locul 1 pe București la viteză tineret, locul 2 provincial viteză tineret în 2019. Anul ăsta este locul 3 la categoria A, dacă nu mă înșel, un loc olimpic. Super. Ce e ca și origine? Jansen. Din partea tatălui, un mascul care mie mi-a reprodus excepțional aici și la înainte când eram cu tandemul timp de MD. Iar mama este Van de Bruin, celebru crescător din Olanda. Da. O femeie pe care am achiziționat-o de la el în 2011, care din păcate nu o mai am pentru că mi-a murit. Da. Super, arată bine, îmi place cum arată păsările tale. Se vede că te-ai ocupat atent de ei în perioada iernii. Solzata de acolo cu da. Chip este locul 1 general maturi 2020 pe București. Locul 2 fond maturi pe București. Frumos. Și mă gândeam pe sora ei de altă serie, ca să zic așa, solzata aceasta de aici cu chip s-o opresc pentru matcă. Mai devreme că aș vrea să opresc două, trei femele pe care n-aș vrea să le zbor. Da. E ok. În rest, marea majoritatea porumbeilor provin din porumbei de la domnul Floreacă, așa? Da. Câți ani ești tentat să zbori un porumbel până decizi să-l introduci la matcă, de exemplu? Depinde asta de rezultatele pe care le-ai obținut, bănuiesc, evident, nu? Evident. Când ajunge la performanță maximă, cred că e cazul să-l oprim. Da. Din punctul meu de vedere. Momentan n-au ajuns la o performanță. Eu n-am ajuns. Da. Introduc un porumbel la matcă decât acea sora acelei. Da. De la locul 1 general, locul 2 fond. Dar mă mai gândesc, încă nu sunt decis. Supărat. Super. Felicitări și mergem în continuare. Sigur, mulțumesc.